Era întrebare. A câta planetă Așa. de la Terra este Pământul? Cum? A câta planetă Așa. de la Terra este Pământul? De la Terra? Da. Nu, sau care Pământ este Terra? Parcă așa era. Și eu ți-am spus prima. Întrebarea era a câtă planetă de la Soare este Pământul. Prima, mai Mirabela, una. Deci prima planetă de la Soare este Pământul, nu? Da. Pământul sau Terra? Pământul. Și Terra care este? Terra e Pământul, Mirabela. Și care sunt restul de planete? Venus, Marte, nu? Câte sunt în total, știi? 7. Ia, pune-le pe degete. Ha, mai Mirabela, dar acum te-ai găsit să mă întrebi. Păi nu, te întreb și eu. De ce mă întrebi? Zi, pune pe degete. Este Marte, Venus, Saturn, Terra și care mai este? Unde sunt? Era mai rău, așa spun. Venus, așa, și mai este așa. Venus. Și trebuie să mai fie, nu? Zi-mi, Rabela. Am zis corect până acum? Dacă ordinea lor. A, le vrei în ordine? Da. Dar ce le vrei în ordine? Păi așa să... Așa trebuie, nu? Eu ți l-am spus cum le-am știut. Așa. Și mai trebuie să mai fie. Deci cât ai zis până acum? Câte am zis? Câte planete am zis? Păi, eu te-am întrebat. 5 am spus, nu? Am spus 5 sau nu? Așa. Și câte sunt? Auzi pe Google? Nu. Ce-ți caut pe Google? Păi zic câte planete sunt. Și le vrei ordine, ai spus, da? Câte planete sunt? Este Mercurial, Venus, Pământ, A, le citești după, le citești după Google. Marte, Jupiter, Deci le citești după Google, nu? Jupiter, Saturn, Așa. Uranius și Neptun. Asta sunt. Și pe asta, planeta Pământ, care planeta până la Soare este Pământ, a treia este. Și numai o planetă în plus? Nu. Asta sunt. Și Pluto? Nu există Pluto? Ia, stai că văd dacă am zis. Pluton a zis? N-ai citit-o, că n-ai auzit de ea. Ai auzit de ea? Unde mă, că nu-ți văd aici Pluton. Ia că văd acolo.